Bună seara și bine ați venit alături de mine astăzi. Numele meu este Alina Fulberti și astăzi vreau să vă vorbesc despre o temă destul de interesantă, zic eu, nutriția și uleiurile esențiale. Mă bucur foarte mult că sunteți astăzi alături de mine și sper să vin spre voi cu informații care să vă fie de folos și care, de ce nu, să vă stârnească și curiozitatea. Am să dau drumul la prezentare. Am să rog doar pe cineva dacă vrea să-mi confirme că totul e în regulă din punct de vedere tehnic. Tot în regulă. Mulțumesc. Ok. Bun. Pentru început, vreau să vorbim puțin și să vedem ce anume este, de fapt, nutriția. Pentru că tot auzim, mai ales în zilele noastre, alimentație corectă, alimentație sănătoasă, stil de viață sănătos, nutriție și atunci avem tendința aceea să ne încărcăm cu foarte mulți termeni pompoși și complicați, care de fapt se pot exprima în destul de puține cuvinte și pe înțelesul tuturor. Așa că nutriția practic este sinonimă cu hrănirea sau cu alimentarea și reprezintă cel mai simplu furnizarea de materiale, hrana cerută de către organism și celule pentru a rămâne în viață. Totodată, de-a lungul timpului, nutriția a căpătat și așa, o notă de nivel științific și ea, din acest punct de vedere, este o practică a consumării și utilizării alimentelor, presupune studiul nutrienților din alimente, modul în care organismul utilizează substanțele nutritive și relația dintre dietă și sănătate. Pentru că, bineînțeles, ceea ce introducem în corpul nostru ne dă automat și o stare de sănătate mai bună sau mai puțin bună, adică este în strânsă legătură. Nutriția se concentrează de asemenea asupra modului în care bolile, condițiile și problemele pot fi prevenite sau reduse printr-o dietă sănătoasă. În mod similar, nutriția implică identificarea modului în care anumite boli și condiții pot fi cauzate de factori alimentari, cum ar fi, de exemplu, o dietă proastă, probabil ați mai auzit, malnutriția, alergiile alimentare și intoleranțele alimentare. Eu o să merg mai departe și am pregătit aici pentru voi așa un scurt rezumat a ceea ce înseamnă de fapt nutrienții și ei se clasifică de fapt în 7 tipuri de nutrienți pe care îi putem pune cumva în 3 mari categorii. Și avem, în primul rând, macronutrienții care ne dau energie și se și numesc macronutrienți tocmai pentru că avem nevoie de ei într-o cantitate mai mare. Și aici vorbim de glucide sau carbohidrați, cum îi cunoaștem noi popular, unde putem include câteva grupe de alimente, cum ar fi legume, fructe, cereale, deci tot ceea ce înseamnă, în general, bazat pe plante. Apoi, urmează proteinele și aici avem, bineînțeles, și proteine de origine animală și proteine de origine vegetală. Avem carnea, laptele, ouă, soia, mazărea, năutul și putem să continuăm cu fasolea. Apoi avem grăsimile, care de asemenea sunt de origine animală și de origine vegetală și avem uleiul de măsline. Aici putem să vorbim de uleiul de sâmburi de struguri, de dovleac, untul, care este de origine animală, avocado, nuci și diverse semințe. Urmează a doua categorie, macronutrienții care nu ne furnizează energie, dar au și ei un scop foarte precis, ca să zic așa, în organism. Este vorba de fibre, care de fapt sunt combustibilul pentru bacteriile noastre intestinale. Știți că dacă flora noastră intestinală nu este susținută și bine hrănită, practic de acolo încep, ca să zic așa, problemele în întreg organism. Aceste fibre, în general, pot să fie solubile și insolubile și le găsim preponderent în carbohidrați. Bineînțeles, se recomandă cât mai multe fibre
și pentru un adult este recomandat o cantitate de fibre între 25 și 30-35 de grame pe zi, dar aceste fibre, practic, le mâncăm degeaba dacă nu venim și cu un aport de apă, care este un alt macronutrient din această categorie care nu ne furnizează energie sau, mai pe înțelesul nostru, nu are calorii, dar este foarte important pentru întregul proces al organismului. Pe lângă macronutrienți, mai avem și micronutrienți și aici avem două categorii. Avem mineralele, calciu, magneziu și zinc și vitaminele. Vitamina A, B, C, D, E, K, întreagă grupă de vitamine. Deci cam asta ar fi partea așa care ține în mare descris de nutriție și de alimentație. Acum eu vreau să vă dau așa, să vă adresați fiecare câte o întrebare. Oare eu reușesc să mă țin de tot acest rezumat pe care l-am făcut aici? Să consum în fiecare zi și suficiente proteine și suficiente grăsimi, suficiente fibre, mai ales am un tranzit intestinal care funcționează ceas. Chiar vă rog să vă întrebați asta, pentru că eu am pregătit aici câteva întrebări la care mi-ar face plăcere să vă răspundeți. Și tocmai de asta v-am și întrebat dacă este oare suficient. Poate mâncarea din zilele noastre să ne asigure necesarul de nutrienți de care corpul nostru are nevoie? Apa pe care o consumăm este curată? Aerul, oare este curat? Ne expunem zilnic la soare, mai ales cei care suntem sedentari și lucrăm într-un birou și ieșim la lumina soarelui doar din birou și până în mașină. Facem mișcare regulat, dormim suficient, suntem atenți la respirație, suntem atenți la emoțiile și la trăirile noastre în special. Aș fi foarte curioasă ce mi-ați răspunde la aceste întrebări, pentru că eu am așa o vagă idee cam ce înseamnă toate acestea. De foarte multe ori, inclusiv și studiile arată că acolo unde oamenii nu sunt diagnosticați cu diverse afecțiuni, se află așa, ca să zic, între două situații, pentru că nu sunt nici sănătoși, dar nici bolnavi. Și atunci, ce putem să facem în situația asta? Pentru că, după cum bine vedeți, avem nevoie de foarte, foarte multe activități bifate, ca să zic așa, să putem spune organismul meu e acolo unde trebuie, sunt sigură, mă simt radiantă, am energie, dorm cum trebuie. Și atunci eu vă invit să vorbim despre instrumentele din natură pe care ne putem folosi. Și așa cum probabil știți deja, încă din cele mai vechi timpuri, oamenii au folosit și au găsit leac în ceea ce le-a oferit natura, și anume plantele, folosindu-se, bineînțeles, de beneficiile acestora. Astăzi avem la îndemână un instrument prețios, și anume uleiurile esențiale pure și aromaterapia, cu care ne putem susține atât pe plan fizic, dar și mai important, pe plan emoțional. Mai departe, aș vrea să vă dau câteva motive pentru care să alegeți să includeți uleiurile esențiale în rutina voastră zilnică. În primul rând, aceste uleiuri sunt provenite din plante, din rădăcina plantelor, din tulpina, din scoarța, rășina acestora. De asemenea, sunt extrase și din frunzele plantelor, florile, semințele sau cojile fructelor. Deci dacă, spre exemplu, noi mâncăm frunze de coriandru, pe care le folosim ca și condiment în mâncare, de ce nu am folosit și un ulei de coriandru? Bineînțeles, un ulei care să știm sigur că este de o calitate superioară, care este 100% natural și care este pur, fără să fie contaminat cu alte substanțe. Apoi, un alt motiv pentru care să folosim uleiurile esențiale ar fi plantele din care acestea sunt extrase
care sunt crescute în ritmul lor firesc și în modul lor natural. Bineînțeles că aici știm clar despre doTERRA, că ei se îngrijesc foarte mult de acest aspect și dacă, de exemplu, cum sunt în multe culturi, plantele au nevoie de 2 ani pentru a obține rodul, aceștia, într-adevăr, nu recoltează înainte ca plantele să ajungă la maturitatea necesară pentru a obține maximul de potența uleiului esențial. Apoi, un alt motiv, procesele din care uleiurile esențiale sunt extrase nu alterează proprietățile plantelor. De exemplu, prin presare la rece, dacă vorbim de cojile de citrice, prin distilare la abur, dacă vorbim de frunze, semințe, tulpini, rădăcini. Deci, sub nicio formă nu se folosesc soluții și chimicale în procesul de extracție. Un alt motiv ar fi unul care mie, sincer, mă bucură foarte mult, e că sunt mult mai concentrate decât planta în sine. Astfel, e suficient o cantitate mică, doar câteva picături, pentru a putea observa efectul acestora. De exemplu, la uleiul de mentă, o picătură de mentă este atât de concentrată, încât este echivalentul la 26-28 de căni de ceai de mentă. Eu personal nu pot să beau atâtea căni de ceai de mentă dintr-o dată, dar o picătură de mentă, chiar 2-3 pot să folosesc fără nicio problemă. Și aici am să vă las pe voi să trageți propriile concluzii. Și un alt aspect, de asemenea, pe care eu îl consider foarte important, celulele corpului recunosc aceste substanțe și le asimilează fără efecte adverse. Acționează atât pe plan fizic, cât și pe plan emoțional, ajungând cu ușurință la creierul limbic, cel care este responsabil și de stocarea emoțiilor noastre. Un alt aspect pe care vreau să vi-l lămuresc este legat de modalitățile de utilizare și am introdus special și această informație pentru că mie mi s-a părut foarte interesantă. Probabil că prima o cunoaște toată lumea. Modul de utilizare a acestora este, în primul rând, aromatic, da? Fie utilizat într-un difuzor, fie pur și simplu pus într-o palmă și dus la nas și mirosit. Apoi se mai poate aplica și topic pe piele, însă de această dată, uleiurile fiind atât de potente, este recomandat să fie diluat sau amestecat cu un ulei vegetal presat la rece. Și aici fie că vorbim de ulei fracționat de cocos, ulei de migdale, ulei de măsline, sau într-o bază grasă, dar e important să fie una curată, fără diverse substanțe în ea. Fie că vorbim de cremă de gălbenele, de arnică sau orice altceva preferați voi, dar important e să fie curat. Și aici aș vrea să lămuresc câteva aspecte. Foarte multă lume are tendința să zică dacă îl diluezi, își pierde din putere. De fapt, prin faptul că le amestecăm cu ulei vegetal, nu facem decât să le dăm mai multă potență, pentru că atunci când punem ulei vegetal pe piele, acesta nu se evaporă. Și uleiurile esențiale au timp să pătrundă în piele, să ajungă în fluxul sanguin, după care să ajungă și la celule. Și al treilea mod de utilizare și, practic, e cumva modul care, ca să zic așa, m-a adus și pe mine în acest seminar, pentru că are legătură și cu nutriția și cu ceea ce noi ingerăm, este modul de utilizare intern, adică pur și simplu să înghițim uleiurile esențiale, bineînțeles cu disclaimer, trebuie să fie din nou curate, pure și 100% naturale și, ca să mă repet încă o dată, certificate și să știm că sunt sigure. Le putem folosi în capsulă vegetală, le putem adăuga în apă, de exemplu dimineața putem pune o picătură sau două de citrice în pahar.
Le putem folosi ca și condimente în diferite mâncăruri și aici putem vorbi de oregano, de busuioc, de coriandru și diverse băuturi. De exemplu, le putem folosi în limonadă, în smoothie, avem menta, avem citricele pe care le putem folosi cu succes sau le putem înghiți și direct sublingual, în cazul uleiurilor mai blânde, bineînțeles. Am pregătit aici pentru voi și o schemă pentru a putea urmări felul în care acționează uleiurile esențiale și această schemă este pentru început aici la uzul aromatic, adică în momentul în care noi le mirosim, în momentul în care inhalăm moleculele aromatice, aceștia ajung în receptorii olfactivi, în bulbul olfactiv, de unde ajung la neocortex și la sistemul limbic. Mai departe de acolo ajung la hipotalamus și glanda pituitară, pe care știm că sunt responsabile de reglarea sau secreția hormonilor, iar de acolo mai departe ajung în glandele suprarenale, glanda tiroidă, glandele reproductive și hormonii digestivi, bineînțeles toate acestea prin fluxul sanguin. În cazul în care le aplicăm topic pe piele, acestea ajung direct în fluxul sanguin și se duc direct către sistemul digestiv, sistemul respirator, sistemul limfatic, către mușchi și articulații, sistem cardiovascular, sistemul hormonal și sistemul limfatic. Tot acolo are loc și un proces de detoxifiere, pentru că ele, într-adevăr, au această proprietate de a ne ajuta să curățăm tot ceea ce corpul nostru nu mai are nevoie. Printre aceste uleiuri am făcut aici o clasificare. Cele mai cunoscute dintre ele sunt uleiurile esențiale din flori, cu siguranță cunoașteți uleiurile de lavandă, uleiurile de mușețel, uleiul de trandafir, uleiurile esențiale din coș de citrice, cum ar fi lămâia, portocala sălbatică, mandarina. Acestea sunt cunoscute pentru efectul lor revigorant, ca să zic așa, și le recomand cu drag să le folosim dimineața, mai ales pentru a ne hidrata mult mai bine. Uleiurile esențiale din condimente, care sunt favoritele mele, pentru că putem să experimentăm atât de mult în bucătărie și fac ca mâncarea noastră să fie mult mai delicioasă, dar de asemenea au și proprietăți speciale care ne ajută să ne susținem organismul. În special tot ceea ce ține de partea de condimente ne ajută în provocările care țin pe partea de sistem digestiv. Uleiurile esențiale din arbor, avem, spre exemplu, bradul siberian, chiparosul, acestea sunt cumva mers pe spectru al sistemului respirator. Ne susțin pe această parte și sunt foarte, foarte bune atunci când le folosim aromatic. Și mai avem uleiurile esențiale din rădăcini, scoarță, rășini și aici putem include scorțișoara, ghimbirul, tămâia, sunt doar câteva dintre ele care au și ele proprietăți minunate. În special cine folosește deja uleiurile esențiale, știm cât de prețios este ghimbirul și tămâia, care ne pot ajuta pe foarte, foarte multe provocări, atât pe plan fizic cât și pe plan emoțional. De la diverse dureri, la stări de rău, deci ne pot pune pe picioare, practic. Am pregătit aici pentru voi o schemă, ca să zic așa, dar înainte de toate aș vrea să mai spun încă un lucru. E foarte important să mâncăm legume și fructe proaspete, pentru că, în general, astea sunt alimentele pe care le putem consuma în stare crudă.
Și așa cum am scris acolo sus, avem nevoie de hrană vie și de tot ce este viu. Și mi s-a părut foarte interesantă această schemă și de asta am și ales să o aduc în fața voastră. După cum știți, cam tot ce este în jurul nostru este energie. Și doar dacă ne uităm la ceea ce înseamnă mâncarea procesată și conserve, vedem acolo, de fapt, ca indice un 0. Într-adevăr, probabil mulți dintre noi mănâncă mâncare procesată și conserve. Nu putem să evităm asta sau, mă rog, am putea, dar nu e atât de confortabil. Dar ce putem să facem? De fapt, primul lucru pe care putem să-l facem e la mâncarea gătită sau procesată sau la care s-a intervenit termic, este să alăturăm hrană vie, adică legume sau, dacă e cazul, fructe proaspete. Mai sus avem partea de plante uscate sau condimente, care deja vedem că are un indice ceva mai mare, între 12 și 22, după care dacă urcăm la plantele proaspete avem 20-25 și dacă mergem la partea de uleiuri esențiale, deja vedem că se întâmplă acolo un lucru foarte interesant. Avem un indice între 52 și 580, deci mult peste ceea ce ne pot oferi, de fapt, plantele proaspete sau plantele uscate. Și aici alături, de asemenea, putem să vedem că uleiurile cu frecvență joasă, cele care sunt, de fapt, mai mici de 78, produc schimbări la nivel fizic, adică favorizează armonizarea, echilibrarea corpului fizic. Uleiurile cu frecvență medie, între 78 și 92, produc schimbări în plan emoțional. Deci deja cumva mergem la următorul nivel, facilitează, eliberează emoțiile și armonizează starea noastră de spirit. Iar uleiurile cu frecvență înaltă, cu un indice între 92 și 580, produc deja schimbări la nivel spiritual. Favorizează dezvoltarea pe plan spiritual și împlinirea personală. Eu sunt curioasă dacă voi ați găsit ceva în natură care să reușească să ne aducă până la acest nivel, atât de simplu cum putem să o facem cu o sticluță de ulei esențial. Pe lângă asta, mai avem aici încă o imagine, pentru că dacă v-am prezentat indicii pentru mâncare, haideți să-i prezentăm și pe cei pentru corp. Și avem aici frecvențele organelor corpului nostru. Și dacă puteți vedea, de la gât în sus, avem o frecvență ceva mai mare, de 72-78, iar de la gât în jos avem între 60 și 68. Și apoi avem câteva organe care au câteva frecvențe ușor diferite între ele. Totodată, aici avem și o listă a frecvențelor organelor și putem să vedem că ceea ce este în jur de 178 ameliorează durerea și stresul. Dacă creștem undeva la 285, deja putem susține și vindeca țesuturile și organele. Ceea ce se apropie de 400 ne eliberează de frică și vinovăție. Ceea ce trece de 400 facilitează deja schimbarea. 528 sau mai mult ne duce spre transformare și repararea ADN-ului. Ceea ce trece de 640 ne reconectează cu relațiile. Ceea ce trece de 740 ajută la furnizarea de soluții și autoexprimare. Și deja de aici urcăm la niște niveluri foarte înalte de a ne readuce în ordine spirituală sau de a crea loc pentru unitate. Așa cum ați văzut și în imaginea anterioară, uleiurile ne pot duce până la o frecvență de în jur de 580. Deci eu consider că merită să le dați o șansă și să le integrați în rutina voastră zilnică,
chiar dacă considerați că alimentația voastră este una corectă și sănătoasă și curată, vă invit să le introduceți în rutina voastră și să vedeți cum ele fac, de fapt, diferența. Eu cam atât am să vă transmit, însă mai am astăzi o invitată specială. O avem alături pe Ana Macovei tot, pe care am rugat-o să vină să ne povestească despre experiența ei cu uleiurile esențiale în partea de nutriție și mai exact partea de malnutriție cu care s-a confruntat cu băiețelul ei. Ana Maria, te rog să-ți deschizi microfonul. Bine ai venit! Bună seara, bine v-am găsit! În seara aceasta sunt foarte încântată să fiu invitată Alinei. Alina, îți mulțumesc tare mult pentru prezentarea ta. A fost așa de bine de digerat. Ușor de digerat. Ușor de digerat, da, mulțumesc, într-adevăr. Da, ai atins așa foarte frumos încă de la început partea aceasta de malabsorpție, ce presupune ea. Eu, ce să spun, e un capitol din viața mea care m-a marcat profund, pentru că nu știu alte mămici cum sunt, dar eu la primul copil am fost tare speriată și tare panicată și tare mă mai ghidam după ceilalți copii și că al meu era slăbuț și că al meu era puțin galben, veșnic într-o comparație. Și sigur că am ajuns să fac niște investigații la scaun, de unde a reieșit că cumva parte din alimente nu erau bine digerate și mai avea și celuloză. Aia apărea pentru că mânca hârtie adesea. Cumva aveam răspunsul ăsta, dar nu. Eu acum sunt relaxată, zâmbesc și mă pot uita în trecut fără să mai bată inima, la fel ca atunci. În schimb, atunci, într-adevăr, eram foarte îngrijorată pentru că el avea o greutate nu foarte îngrijorătoare, dar sub greutatea de pe grafic. Și era destul de grav pentru mine că copilul meu nu este în grafic, desigur. Și am căutat să fiu o mamă responsabilă, mergând prin cabinete și căutând răspunsuri. Am ajuns în cabinetul de alergologie, unde i s-au făcut teste. Desigur, după răspunsul de malabsorpție în urma analizei de scaun, am început investigațiile pe partea aceasta, unde am fost trimisă. Și din toate testele pe care le-au făcut în cabinet, a reieșit alergic la păr de cal. Și atunci eu am zâmbit și relaxat, am zis, ok, deci nu are nicio problemă pe digestiv. În principiu nu, dar și pentru această alergie va trebui să avem în vedere un program de vaccinare care era împărțit din 3 în 3 luni, oricum, o chestie care și la vremea aceea mi s-a părut foarte mult. Am mers acasă și am început să caut alternative. Am găsit homeopatia, prima dată. Nu intrasem încă în lumea uleiurilor esențiale, a fost chiar în vara respectivă. Eu m-am înscris în doTERRA în octombrie. Și din luna iunie-iulie, de când am început investigațiile, și până în octombrie i-am făcut tratament alopat 2 săptămâni. Într-adevăr, copilul meu mânca, mă speriam și ziceam, Doamne, oare e adevărat? Dacă o ține așa, deja o să fie obez. Și a fost pentru mine
acel moment în care am văzut că el reacționează atât de repede la medicament, am zis ok, eu îi stopez medicamentul acesta și ce se întâmplă? O luăm de la capăt. Asta s-a și întâmplat. Imediat după ce am terminat, îmi scrie Gianina că nu se aude bine. Mă aud, Alina? Da, te auzi foarte Eu bine. aud foarte bine. Ok. Bun. Mă Da. scuz. Ala, mă scuz, am răspuns doamnei Claudia. Am înțeles, ok. Nu-i problemă. Da. Și asta s-a și întâmplat. Deci am oprit medicamentul respectiv, antialergicul respectiv și am zis ok, până aici. E clar că intuiția mea nu dă greș. Am plecat pe partea de homeopatie. Acolo am întâlnit o doamnă doctor care nu era nici medic de familie, nici homeopat, nu era hotărâtă încă. Și în primă fază mi-a recomandat ceva homeopate, apoi a zis, nu, cred că tot mai bine e să mergeți în cabinetul de alergologie. A fost o mare aventură plimbatul acesta printre cabinete, când alopat, când holistic. Și în cele din urmă am ales să las timpul să crească, el să crească. Practic, mi s-a spus că odată cu timpul el va crește și problemele digestive se vor mai rezolva și de la sine. Și am ajuns în octombrie să cunosc lumea uleiurilor esențiale și odată cu lumea uleiurilor esențiale și NMG-ul, care ne povestește despre conflicte. Eu cred că toată lumea de aici a auzit despre conflicte și despre NMG. Și am început să citesc imediat, desigur, asta a fost prima lectură din cărțile de NMG, malabsorpție, intestin iritabil. Și ce spune NMG-ul despre asta? Conflict de supraviețuire, conflict în relația cu tatăl, fiu, ură care nu se poate digera la partea de intestin subțire. Zic, ok, de unde până unde să aibă copilul meu genul acesta de sentimente, pentru că nu erau posibile din punctul meu de vedere. Apoi am mai studiat puțin și am înțeles că, de fapt, aceste probleme apar din intrauterin și am înțeles că, da, într-adevăr, cât am fost însărcinată cu Aian, am avut conflicte puternice. De fapt, au fost percepții foarte greșite despre evenimentele care au venit spre mine la momentul respectiv și de acolo, da, era clar pentru mine că, într-adevăr, asta se întâmplase. Copilul meu somatizase, practic, toate conflictele pe care eu n-am știut să le gestionez. Și, să spun așa, m-am liniștit. Am zis, ok, dacă e despre asta, înseamnă că, așa cum s-au instalat niște programe, până la urmă sunt niște programe, așa vor fi dezinstalate. Și am aflat că, de fapt, această problemă de malabsorpție e mai mult, asta din punct de vedere NMG, este mai mult partea aceasta de șină, când alimentele practic devin șină și care fac ca organismul să reacționeze la conflict, să-i readucă aminte practic corpului conflictul respectiv. Am început să analizez ce anume am consumat eu în timpul sarcinii, pentru că nu aveam foarte multe preferințe, eram destul de, adică practic cred că împreună cu Aian la nivel de suflet am stabilit noi că o să mâncăm lapte cu covrigi, portocale și mere, foarte multe mere. Și am practicat și vorbitul în somn, care era necesar pentru a le elibera pe el de ceea ce nu era al lui. Între timp, desigur, m-am vindecat și eu de conflictele care au stat
la baza acestei somatizări a lui și susținută de uleiurile esențiale, chiar dacă au venit mai târziu, el în continuare pentru mine era un copil prea slab, nu prea slab, dar comparativ cu alții destul de slăbuți. Și am mers spre a echilibra partea aceasta. Am adus în dieta lui în fiecare zi PB Assist. Deocamdată nu-l avem pe stoc, dar el va reveni. PB Assist a făcut ca scaunul lui să fie mult mai legat, mult mai bine procesat. L-am administrat în fiecare dimineață. Nu i-am făcut neapărat cure. Nu mi s-a părut necesar să-i fac cure de PB Assist. E un probiotic care l-am administrat fără nicio frică. Am fost convinsă că corpul lui, până la 5 ani jumătate, a avut destule dezechilibre care aveau nevoie de reparație. La partea de uleiuri am mers foarte mult pe neroli, tămâie, bergamotă, balans, în difuzor portocala. Practic, intuitiv l-am pus și pe el să aleagă și desigur ce poate să-i placă unui copil decât portocalele și el a ales asta. Și foarte multă discuție despre faptul că el este perfect, că nu e ok să se compare. Sigur că această percepție a mea de atâta timp că el este slăbuț s-a transmis și spre el și începea și el să-și facă complexe despre fapul că nu avea mușchi destul de puternici, comparativ cu alți colegi, desigur. E o lume foarte frumoasă, cea a uleiurilor esențiale și pe lângă faptul că a echilibrat organismul lui Iaian și mintea mea și sufletul meu, am scăpat de cercul din care nu mai ieșeam, și anume mersul la toate ușile, cabinetele, la toate variantele de oare ce-o fi asta, și îți aduce liniștea. Ziua în care afli că, de fapt, orice afecțiune se află, în spatele oricărei afecțiuni se află, de fapt, o emoție. Vă recomand să îmbinați minunata lume a uleiurilor esențiale cu înțelegerea acestui concept și avem destul de multe materiale care să vină împreună, NMG cu uleiuri esențiale, și o să vedeți diferența. Alina, dacă ai întrebări sau dacă cine vrea să mă întrebe lucruri, dacă nu știu, dacă vreți să știți mai mult. Eu vreau să-ți mulțumesc pentru că știu că ai avut nevoie de curaj ca să vii să ne împărtășești și vreau să-ți mulțumesc pentru asta. Da, cumva am ieșit un pic din confort. Când vorbesc despre mine, e mai ușor. Când vorbesc despre puiul meu, cumva mă gândesc, băi, poate peste ani va vedea acest video și nu-mi doresc să-l pun în niciun fel de postură. El este desăvârșit și m-a învățat foarte multe lucruri în toți acești ani. Cea mai mare lecție este unicitatea lui și faptul că el a fost fusiform. Mă pot uita acum liniștită în transgenerațional, unde are cu cine să semene. Și da,
fiecare pui vine cu lecțiile lui și sunt mândră că e puiul meu. Eu cred că și el este mândru că tu ești mămica lui. Și Cu eu v-am siguranță, cunoscut într-o și în zi realitate va și fi. sunteți minunați și radiați așa de energie din aia faină. Da, Și mulțumesc. eu vreau să-ți mulțumesc încă o dată că ai fost alături de noi astăzi și vreau să vă mulțumesc și vouă că ați fost alături de noi și vă doresc alegeri înțelepte. Noi vom închide acum înregistrarea de pe Facebook și vom mai rămâne pe Zoom într-un cadru mai intim și vă invit să veniți să ne puneți întrebări. Mulțumesc tare mult și seară minunată!